The rings of a tree show its age and the passing of time. We are in northern Transylvania, in the Maramureș district. It is as if time has stood still for centuries, as if life has been exactly the same way since the beginning of time. But the Maramureș district has something that brings it close to the status of a living museum. This is the village of Vadu Izei. Traditional carpentry is still thriving here, a craft that is rapidly dying in the rest of Europe. The carpenter Tuather Birsen is one of the men that preserves this tradition alive. He's an expert in the making of wooden chains. Facem un lanț, lănțișor mai mic. Am făcut mai mari, mai mici, pentru că vizitatorii câți am care vin la mine, le plac foarte mult lanțurile astea. La altul îi place mai mare, la altul mai mic. Da. Și ales doamnele își cumpără lanțuri de astea mai mici pentru a cățat vaza cu flori, altele le place. Lanț de lemn să fie, da. De aceea ești bucată, asta e valoarea, că e dintr-o singură bucată făcut lanțul, nu-i lipit. Și lanțurile astea au un simbol al lor. Precum e lanțul între aceeași bucată, așa trebuie să fie și familia între aceeași bucată, unită. Da. De vreo 50 de ani acum. Da. Eram atunci ca 19 ani, 20 de ani când am început, da, plus 19 ani. Da. Din neglijanța mea, nu, că atunci am fost începător, m-am enervat foarte mult. Am început la altul și n-am dormit atunci 2 zile și 2 deloc până n-am reușit lanțul. Da. Am avut ambiție. Ei, pe când mi-au reușit și am făcut, veneau oameni de știință, oameni de cultură pe la județ. Se uitau oamenii mai în vârstă. Băi, tu ai cap de neamț, că numai neamț înființează lucruri din astea. Da? Lanț de lemn, acești bucate, nu auzite până atunci deloc. Când fac arborile de vieții, peștele și crucea, asta e simbolul mai frumos, simbol se este cum este, da. Pentru că peștele e curățenie, crucea, iarma e baza creștinului, om vieții, ăsta e fericirea omului, iară. Large constructions come into shape, from city gates to entire churches. They are exported from this remote area in Romania to the modern metropolises of Italy and Canada. Iar ăștia vor fi stâlpii de la biserică. Pentru mine e prima oară, anul ăsta fac biserica pentru Italia, anul viitor fac o biserică pentru America. Am mai făcut biserică pe aici în țară, mai încă 2 biserici. Mihai Bledia is another carpenter from the village of Vadu Izei. Like many other carpenters in generations before him, he still delivers woodwork to a world where people have no memory of his forgotten arts. Și biserica, tot în Italia. Biserica asta, un altar de vară și o portă maramureșană. Un complex din zona noastră maramureșană care va fi construit în Moncalieri. Asta tot la Mănăstirea Măriuș din satul mare, pe o parte sculptată cu elementele noastre de zonă maramureșan, iar cealaltă sunt elementele lor, de zona Codrului. Aici avem un altar de vară de la biserica de la locul târgului, tot în stil maramureșan, acoperit cu șindrilă, troiță cu fus. Din astea am făcut mai multe, pe la Sighet, la catedrală, la noi la biserică, în satul mare. Astea sunt funile, avem funie roată biserica, sculptată pe, așa cum am spus că simbolizează, funia simbolizează legătura între Dumnezeu și om. Aici tot
elemente de cruce am făcut. Și acolo doar că ansamblăm. Ceea ce am făcut aici, îl mai punem o dată dincolo. In order to cross the border with the church that he shaped with his bare hands in his village, Mihai Blidea will show us both the process of the construction and of the dismantling of the church in Vadu Izei. Together with his assistants, he will then load the beautifully hand-worked stacks of timber and drive them through Romania. Finally, we'll follow the process of rebuilding the church in Moncalieri, Italy. Păi știți cum e, ce-i frumos să trece? Made in Transylvania is a vibrant testimony about a living paradox and a dying craft, a documentary about man-made work and the passing of time. Bage drago